Așa numitul sistem capitalism în care trăiesc nu mai este capitalism, ci consumerism care se îndreaptă cu pași repezi spre corporatism. Adică spre ceva ce, din punctul meu de vedere, nu mai reprezintă piața liberă și, ulterior, nici libertatea. Uitându-mă la imaginea de ansamblu, observ cum mijloacele de producție ale societății ajung inevitabil pe mâna câtorva corporații, pe când marea masă de oameni muncește pentru aceasta. Într-un astfel de sistem, nu este nicio diferență între un stat care deține toate resursele, precum în socialism, sau un grup de multinaționale care fac fix același lucru. În ambele situații, piața liberă este sugrumată, implicit, și libertate. De aceea și tot apar reacții de extremă împotriva capitalismului, deoarece acesta nu mai este de mult capitalism, ci oligarhie economică. Începând cu secolul 20, economia de tip american a mutilat capitalismul, făcându-i pe oameni obsedați după consum. Un consum irațional, deoarece știm cu toții că resursele sunt finite, iar timpul de regenerare al acestora este îndelungat. În Statele Unite, cu acest tip de capitalism turbat, o singură corporație a ajuns să dețină 60% dintre toate locurile de muncă disponibile. Îmi vine greu să cred că piața liberă mai este funcțională atunci când jumătate din ea este deținută de un singur gigant. Acest stil de gândire economic intră, bineînțeles, în contradicție cu principiile conservatoare. Nu mai vorbesc de ideea de naționalism. Devine din ce în ce mai dificil să-ți păstrezi identitatea națională, cultura și tradițiile atunci când multinaționalele, cu propriul lor sistem de valori, domină piața liberă. De fapt, capitalismul de tip american este în esența sa anti-tradiție, preluând și transformând complet tradiții mai vechi în ceva cu totul și cu totul despre consum. De exemplu, Crăciunul. S-a creat o întreagă industrie de consum bazată pe această tradiție. Filme, muzică și decorațiuni, toate și împreună cu ajutorul mass-mediei, au implantat atât de mult ideea că Crăciunul este vorba despre cumpărături și cadouri, încât cea mai mare parte a populației nici măcar nu mai știe despre ce era Crăciunul. În jur de 3 miliarde de dolari se cheltuie anual numai pe hârtie de împachetat, și asta doar în Statele Unite. S-au creat tradiții artificiale bazate strict pe ideea de consum imediat, care încurajează masele enorme de oameni să-și umple cărucioarele ca mijloc de a-și exprima grija și dragostea pentru cei din jur. Au transformat nevoia de lucru de bază într-o experiență a consumului printr-un amestec de dorință personală, presiuni sociale, ego, statut, stres și propagandă, dar nu pentru creșterea bunăstării personale, ci pentru a umple buzunarele corporațiilor. Mergi la mall nu pentru că ai strict nevoia de acel lucru, ci pentru o experiență personală. Toate rețelele de socializare sunt pline de reclame, apoi toate străzile orașelor, TV și radio, toate mă bombardează cu viziuni despre ceea ce aș putea să devin sau cum aș putea să mă simt dacă aș cumpăra acel produs. Și toate acestea mă închid într-o lume în care să găsesc fericirea sau confortul trebuie să cumpăr. Ipocrizia este atât de mare încât aceste corporații chiar îndrăznesc să mă convingă pe mine, ca individ, că eu sunt de vină pentru situații legate de schimbările climatice, pentru că nu trăiesc, vezi Doamne, un stil de viață cu emisii reduse de carbon sau că nu am cumpărat produsul corect. Pe lângă faptul că astfel se creează un monopol pe diferite nișe, ce duce inevitabil la imposibilitatea altor companii mai mici să concureze. Și asta deoarece capitalismul, dacă este totalmente lipsit de constrângerile guvernului, el oferă libertate corporațiilor să constrângă piața și implicit întreaga societate, de la monopolul creat pe ocuparea forței de muncă până la impunerea unei conduite specifice de gândire. De aceea capitalismul are nevoie de intervenții minimale și unele măsuri protecționiste pentru a opri expansiunea nestăvilită a corporațiilor și implicit monopolul acestora. Dar este dificil să dezbați aceste aspecte negative ale capitalismului într-o lume în care marea majoritate privește realitatea dihotomii, considerând că automat ești împotriva lor dacă nu le dai dreptate în toate privințele. Psihologic vorbind, adesea când cineva iese din parametrii gândirii dihotomice, este văzut ca un paria, ca un contra societății. Pentru că omul de o singură idee mai degrabă preferă să relaționeze cu cel care îi este împotrivă decât cu cel care este neutru. Deoarece opusul său, fiind de asemenea blocat tot pe o singură idee, îl ajută să-și o consolideze pe a lui, pe când neutrul îl sperie, făcându-l să aibă îndoiel cu privire la credințele sale. Astfel se face că atunci când aduc în discuție idei precum naționalizarea resurselor sau taxarea corporațiilor, mi se
spun automat că sunt, vezi, doamne, împotriva capitalismului, fără a băga de seamă că din lipsa acestor măsuri protecționiste, acum avem de a face cu corporații de-a dreptul hidoase și totalmente malefice, companii precum Nestle, care au în plan monopolizarea apei.